Bebe, vezi? Bebe, ce-i acolo? Peștișorul, tătaie. Peștișorii, măi. Alin, să o dai tată mai încolo, aici mai adâncă. Nicule, nu mai sta în soare. Auzi? O dai mai în partea aia, că acolo e mai mică. Da, mai suntem. E moale, tataie. Bravo! Ați încurcat-o la mare, neică. Vrea numai în apă. O să vă țină. Dacă intră în gură, dar n-are treabă. Păi e apă. Ce? Tata nu bea apă? Hop, hop. Veni cu nasul în apă, așa, da? Tati, așa să stai. Daria, uite, face mama poză.